Salutare toată lumea! Astăzi vă face un nou video challenge. O să alături de Mario, care el mă va ajuta să mă filmeze. O să facem un test pe telefoane. O să le aruncăm de la etajul 1, 2 și 3 să vedem care mai recent. Avem primul telefon care nu merge, Alcatel, al doilea Lima și Nokia. Și să începem. După când vedeți, eu a ajuns Mario. Al doilea telefon. Așa, al treilea și să vedem care mai are. După cum vedeți, acest telefon, uitați cum s-a făcut, eu ieșit ecranul și trebuie să mai fie ceva pe aici, uitați, ecranul acestui telefon, wow, wow, cum s-a făcut, nu cred cum s-a rupt, wow, așa, trecem la următorul. Al doilea telefon, care e cel mai rezistent dintre toate, e numai puțin spart, pe spate nu are nimic. Al treilea telefon, care e foarte grav. Uitați-vă. Mai un pic și iese ecranul. Și să mergem acum la etajul 3. Și după cum vedeți, Mario, nu știu dacă se vede, Mario mai are un pic și ajunge la etajul 3, uitați-vă. Și o să încercăm după și de etajul 1, 2, am încercat și etajul 3. Uitați, după cum vedeți, Mario a ajuns, nu prea se vede. Deci, stați puțin. Așa, acum se vede mai bine, deci să începem. Start! Primul telefon a plecat, al doilea, hop, al treilea, uai, și așteptăm să coboare Mario. După cum vedeți, a ajuns și Mario de la etajul 3 și eu să vă arătăm telefoanele cum arată. Primul telefon, care e care i-a picat și display-ul. Uitați-vă cum arată. Al doilea telefon, deci ăsta e cel mai rezistent telefon. Eu ieși butoanele, vedeți? Și următorul telefon care a ieșit sticla din ecranul, adică, scuzați-mă. Și cam așa arată. Și acum o să facem de la etajul 1, pentru că n-am făcut și o să încep. Și după cum vedeți, a ajuns Mario. Stai să dăm camera mai așa. Start. Nu vine, băi! Al doilea telefon și al treilea. După cum vedeți, acest telefon s-a spart mai rău. Deci ecranul e făcut praf. Nu știu în ce stare să vă zic că este. Cam așa, acesta e de la acesta. Ăsta e cel mai rezistent telefon dintre toate. Deci, de pe timpuri știam că astea sunt cele mai bune telefoane și erau foarte scumpe. Și la Nokia acesta, uitați cum arată. Așa. Și acum o să mai facem altceva. Și acum o să facem noi. Da. Acum o să facem noi ceva. Wow! După cum vedeți, la acest telefon a ieșit display-ul. Așa. Și o să mai dăm o dată. Ce m-am lovit la deget! Și Mario, cum o dă cu acest telefon, uitați cum arată. Și cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, abonați-vă la canal, dați un like și dacă vreți să mai continuăm cu episoade de genul acesta, ne scrieți în comentarii. M-am pupat!